Bună tuturor! Am zis că o să încep și eu să fac niște postări mai educative legate de promovarea online. O să încep cu ceea ce îmi place mie cel mai mult, adică promovarea pe Google. Aici vorbim de două tipologii de promovări: promovarea organică, sau SEO, Search Engine Optimization, de care nu știu câte lumea a auzit, dar va trebui să audă pentru că va fi un must pentru fiecare afacere online, și promovarea pe Google plătită, Google Ads, de care cu siguranță au auzit mai mulți puțin, pentru că este o promovare mai veche, este practic sursa de venit a Google-ului, pentru că acolo se merge cu plată. Plata presupune pentru ambele canale de creștere, atât prin promovarea plătită prin Google Ads, cât și prin SEO, presupune un cost pentru niște expresii, cuvinte, întrebări, care se targetează pe Google, sau se tastează, mai bine zis, pe Google de fiecare dintre noi, pentru a găsi servicii, produse, tot ce îi nevoie. Uite, de exemplu, de sărbători, dacă dorești să achiziționezi un cadou sau dorești să mergi la un restaurant și vrei să găsești un restaurant în vecinătatea ta care are recenzii bune, toate aceste informații tastate pe Google practic sunt în spate cu niște servicii plătite pentru a fi acolo pe prima pagină. Dintre acestea, majoritatea merg în direcția, sau au știut mai din trecut, să meargă pe PPC, adică să plătească la Google pentru fiecare cuvânt pe care apar pe Google, pentru afișare și pentru clicul pe care îl vor primi ulterior de la clienți, sau să meargă prin SEO, Search Engine Optimization, optimizarea pentru motoarele de căutare, care presupune un serviciu de lungă durată cu un expert specialist SEO recomandat, care are experiență și astfel reușește să crească afacerea în timp pentru a putea fi pe primele pagini, chiar și fără să plătească acești bănuți la Google. Însă, recomandarea mea ca specialist, și acum o să spun specialist expert cu multă experiență în SEO, este de a nu neglija niciuna din tipologiile de promovare, pentru că Google Ads aduce clienți imediați, pe când SEO aduce clienți în timp și crește afacerea în timp, astfel încât ambele aduc rezultate pozitive afacerii și creșteri, care în timp se concretizează în clienți noi și, desigur, mult doriții clienți recurenți, cei care revin pe site și achiziționează, sau revin în cabinete, în saloane, în restaurante sau ce tipologie de afaceri o fi, pentru că aceste canale sunt recomandate inclusiv pentru afacerile care sunt locale, nu doar pentru cele naționale sau internaționale. Cam atât a fost în primul episod despre ce înseamnă promovarea online. O să mai revin și cu alte informații. Dacă aveți întrebări, nu ezitați. Numai bine!